Mă închin Tatălui, Fiului și Sfântului Duh și vă spun din toată inima, slăvit să fie Domnul. Dragii mei frați, vreau să vă fac o mărturisire. În ultima vreme, răbdarea mea de om credincios mi-a fost pusă la încercare. Și se pare că această încercare a răbdării mele nu s-a sfârșit. Și ea parcă devine și mai lungă și mai grea. Dar am găsit putere în Cuvântul lui Dumnezeu și în rugăciunile fraților. Vreau să le spun acelor frați care s-au rugat pentru mine că rugăciunile lor au fost ascultate. Pentru că am în sufletul meu, în interiorul meu, o pace, o siguranță și o nădejde care știu sigur că nu de aici, din interiorul meu vine, ci vine de la Dumnezeu. Așa că, dragii mei, astăzi aș vrea, pentru întărirea mea și pentru întărirea frăților voastre, să vă adresez un îndemn. Să fim niște creștini răbdători. Toți oamenii, creștini sau necreștini, cunosc și apreciază răbdarea ca pe o virtute. Noi creștinii, credincioșii, știm mai mult că răbdarea este un dar primit de la Dumnezeu. Pentru că ea nu vine din interiorul nostru. Nu ne naștem cu ea. Și ea se dobândește printr-un proces neplăcut și dureros adesea, pe care noi îl numim încercare. Iată ce ne spune Sfântul Apostol Iacov în epistola sa sobornicească, în capitolul 1, versetele 2, 3 și 4. Frații mei, să priviți ca o mare bucurie când treceți prin fericite încercări. Ca unii care știți că încercarea credinței voastre lucrează răbdare. Dar răbdarea trebuie să-și facă desăvârșit lucrarea, ca să fiți desăvârșiți, întregi și să nu duceți lipsă de nimic. Când trecem printr-o încercare, tendința noastră naturală este să scăpăm cât mai repede și mai ușor de acolo. De aceea noi creștinii postim, ne rugăm și avem toată nădejdea că Dumnezeu ne va trece repede și ușor prin acea încercare. Dar când suntem în mijlocul acelei încercări, oare noi ne mai rugăm pentru alții? Ne mai rugăm cu aceeași prioritate, cu aceeași putere pentru adunarea noastră, pentru frații din adunarea noastră, pentru lucrările care se fac în adunarea noastră? Cred că cei mai mulți dintre noi nu. Fiindcă ne punem pe noi pe primul plan. Și a spune că este omenește să ne punem pe primul plan, dar pot să vă spun sigur că este creștinește să nu rămânem acolo, la cer nivel. Avem un exemplu chiar de la Domnul nostru Iisus Hristos, care în grădina Ghețimanii s-a rugat Tatălui că dacă este cu putință să treacă de la el paharul necazurilor, durerilor, umilințelor, bătăilor și a morții care îl așteptau. Dar Domnul Iisus nu a rămas prins acolo în instinctul acela de conservare umană, ci Domnul Iisus s-a dus mai departe. El a ascultat de voia Tatălui, care este bună, sfântă și desăvârșită. Așa cum ni se spune chiar și în Romani, capitolul 12, versetul 2. Să nu vă potriviți chipului veacului acestuia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre, ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Haideți acum să vedem ce înseamnă să avem răbdare în 3 din încercările comune nouă. Încercări prin care fiecare dintre noi am trecut, trecem sau vom trece la un moment dat al vieții noastre. Pentru aceasta aș vrea să folosesc în susținerea mea biblică epistola sobornicească a Sfântului Apostol Iacov, care nu este o epistolă foarte vorbită și foarte predicată la noi, dar care are niște exemplificări, niște aspecte practice care merită menționate. Așadar, prima încercare, lipsurile materiale. Ce înseamnă oare
să avem răbdare în lipsurile materiale? În primul rând, ne gândim, a avea răbdare în lipsurile materiale înseamnă să punem prioritățile Scripturii mai presus decât dorința noastră de a ne îmbogăți, de a face avere. Care e oare cea mai importantă prioritate a Scripturii? Este aceea să ne pregătească pentru venirea Domnului. Iată ce le scrie fraților creștini, fiindcă Sfântul Apostol Iacov nu se adresează lumii în general, păgânilor. Nu. El se adresează creștinilor din Biserica lui Hristos, fraților creștini. Iată ce le scrie Apostolul Iacov în capitolul 5, versetul 1, 2 și 3. Ascultați acum voi, bogaților, plângeți și tânguiți-vă din pricina nenorocirilor care au să vină peste voi. Bogățiile voastre au putrezit și hainele voastre sunt roase de moli. Aurul și argintul vostru au ruginit și rugina lor va fi o dovadă împotriva voastră. Ca focul are să vă mănânce carnea. V-a strâns comorii zilele din urmă. Ce înseamnă asta? Că Dumnezeu nu este împotriva celor care muncesc, a celor harnici. Și hărnicia este o virtute, la fel ca și răbdarea. Și o primim tot de la Dumnezeu. Dar Dumnezeu, și știm la fel că hărnicia aduce și bunăstare, aduce și bogăție ca efect direct. Dar Dumnezeu este împotrivă și va judeca pe cei care pun aceste bogății mai presus decât prioritățile Scripturii. Mai presus decât pregătirea lor și a fraților din comunitate pentru zilele de pe urmă. Vedeți, frații cărora li se adresează aceste versete au făcut aceeași greșeală pe care a făcut-o și bogatul, căruia i-a rodit țara. Acesta a făcut planuri multe și mari și el, de fapt, era înaintea morții. De aceea și este numit nebun. Iată că ar trebui să fie preocuparea noastră principală în aceste zile. Iacov, capitolul 5, versetele 7 și 8. Fiți dar îndelung răbdători, fraților, până la venirea Domnului. Iată că plugarul așteaptă rodul scump al pământului și îl așteaptă cu răbdare, până primește ploaie timpurie și târzie. Fiți și voi îndelung răbdători, întăriți-vă inimile, căci venirea Domnului este aproape. Răbdare, dragii mei, înseamnă să înțelegem că e timpul să strângem altfel de comuni, decât cele materiale. Și aici am un îndemn foarte puternic, ne adresează chiar Domnul nostru Iisus Hristos. În Matei, capitolul 6, versetele 19 și 20. Nu vă strângeți comori pe pământ, unde le mănâncă molile și rugina și unde le sapă și le fură hoții, ci strângeți-vă comori în cer, unde nu le mănâncă molile și rugina și unde hoții nu le sapă și nu le fură. În al doilea rând, răbdare în lipsurile materiale înseamnă să rămânem lângă principiile Scripturii. Și un principiu de bază al Scripturii spune să ne iubim aproapele nostru ca pe noi înșine. Iată ce scrie Iacov în capitolul 5, versetele 4, 5 și 6. Iată că plata lucrătorilor care v-au secerat câmpiile și pe care le-ați oprit-o prin înșelăciune strigă. Și strigătele secerătorilor au ajuns la urechile Domnului oștirilor. A străit pe pământ în plăceri și în desfătări. V-a săturat inimile chiar într-o zi de măcel. Ați osândit, ați omorât pe cel neprihănit care nu vi se împotrivea. Așadar, această categorie de creștini, fiindcă, repet, creștinilor vi se adresează Apostolul Iacov, în nerăbdarea lor și dorința de a se îmbogăți, au recurs la orice mijloace. La înșelăciuni, au călcat peste cadavre, au dat la o parte pe toți ca să se îmbuibe și să se desfrâneze. Așadar, răbdare înseamnă să considerăm oamenii mai presus decât averii. Să considerăm ajutorarea și buna înțelegere mai presus, mai importantă decât proprietățile noastre. În al treilea rând, răbdare în lipsurile materiale înseamnă să rămânem
în planul lui Dumnezeu. Iată cuvintele apostolului Iacov. Iacov, capitolul 4, versetele 13, 14 și 15. Ascultați acum voi care ziceți, astăzi sau mâine ne vom duce în cutare cetate, vom sta acolo un an, vom face negustorie și vom câștiga. Și nu știți ce va aduce ziua de mâine. Căci ce este viața voastră? Nu sunteți decât un abur care se arată puțintel, apoi pierde. Voi dimpotrivă, ar trebui să ziceți, dacă va vrea Domnul vom trăi și vom face cutare sau cutare lucru. Vedeți? Dumnezeu are un plan cu fiecare dintre noi. Și nu are un plan doar referitor la viața noastră duhovnicească, la slujirea noastră. Ci are un plan amănunțit chiar și pentru viața noastră materială. Pentru prioritățile noastre materiale. Dar oare avem noi răbdare și înțelepciune să cerem călăuzirea Domnului atunci când ne decidem să urmăm o carieră, când ne decidem să ne angajăm într-un anumit loc de muncă, când decidem să ne facem viața mai confortabilă pentru noi și pentru familia noastră și vrem să achiziționăm o casă, o mașină, etc. Și dacă am cerut călăuzirea Domnului și am aflat-o, suntem oare noi dispuși să o urmăm? Aici vreau să dau un exemplu și să vă spun că cunosc doi frați, cel puțin doi frați, din comunitatea noastră. Și bineînțeles că n-am să le dau numele, care unul și-a lăsat afacerile, altul și-a lăsat serviciul bine plătit, dar care necesita mai mult timp, îl solicita mai mult, pentru un serviciu mai prost plătit. Dar care îi dădea timpul necesar, nu ca să se odihnească, nu ca să se distreze, ci ca să poată să slujească lui Dumnezeu mai mult și mai bine în formele pe care Dumnezeu le cere la un moment dat. Fiindcă avem mult mai multe forme de slujire decât să predicăm, să cântăm, să ne rugăm, să zicem poezii. Mult mai multe forme de slujire avem. Ar trebui să urmăm exemplul acesta al fraților noștri. Fiindcă în ziua de astăzi trăim niște vremuri atât de binecuvântate cum probabil niciodată n-au fost, cel puțin pe aceste pământuri. Și pâinea, cea de toate zilele, este ușor de câștigat. Nu este așa de greu cum era. Haideți să luăm acum un alt aspect al încercărilor noastre comune, de care ne batem fiecare la un moment dat, în viața noastră, și anume nedreptatea socială. Fiecare dintre noi, am spus, ne confruntăm într-un anumit moment cu această nedreptate socială. Și vă dau câteva exemple. Când am fost elevi sau am fost studenți, n-am avut doar gustul acela amar când am văzut un coleg de clasă sau de școală, mai puțin pregătit ca noi, care lua o notă mai mare decât noi. Dar fiindcă era fiul unui om cu putere sau unui om suspus. Ca și cetățenii ai acestei țări, oare nu ne simțim nedreptățiți de cei pe care de multe ori știm că noi am ales? Noi am votat. Aceia care fac legi și le aplică și apoi ne simțim frustrați și nedreptățiți. Și dau ca exemplu numai ultimele alegeri, care de curând s-au încheiat. Îndrăznesc să spun că mulți dintre noi ne simțim nedreptățiți chiar în biserică și în adunare, între frații noștri. Atunci, oare ce înseamnă să avem răbdare în fața acestor nedreptăți? Iacov, capitolul 5, versetele 9 și 10. Nu vă plângeți unii împotriva altora, fraților, ca să nu fiți judecați. Iată că judecătorul este chiar la ușă. Frații mei, luați ca pildă de suferință și de răbdare pe prorocii care au vorbit în numele Domnului. Biblia nu exclude varianta de a ne apăra dreptul nostru, de a ne cere dreptul nostru, de a dialoga cu cei care ne nedreptățesc. Dar într-o manieră civilizată, decentă și respectoasă. Și ce facem totuși dacă aceia nu vor să îndrepte nedreptatea cu care am fost călcați? Ce facem în astfel de situații? Biblia nu ne dă voie să ne răzvrătim, să ne ridicăm împotriva lor, dar din contră ne îndeamnă să acceptăm cu răbdare nedreptatea.
Fiindcă chiar și această nedreptate Dumnezeu poate să o folosească spre binele nostru. 1 Petru, capitolul 1, versetele 5, 6 și 7. Voi sunteți păziți de puterea lui Dumnezeu prin credință, pentru mântuirea gata să fie descoperită în vremurile de apoi. În ea, voi vă bucurați mult. Măcar că acum, dacă trebuie, sunteți întristați pentru puțină vreme, prin felurite încercări. Pentru ca încercarea credinței voastre, cu mult mai scumpă decât aurul care piere și care totuși este cercat prin foc, să aibă ca urmare lauda, slava și cinstea la arătarea lui Iisus Hristos. Al treilea aspect al încercărilor comune tuturor este necazul suferințelor trupești, al bolii. Zice Apostolul Iacov în capitolul 5, versetul 11. Iată, noi numim fericiți pe cei ce au răbdat. Ați auzit vorbindu-se despre răbdarea lui Iov și ați văzut ce sfârșit i-a dat Domnul și când Domnul este plin de milă și de îndurare. Fiecare ne batem la un moment dat, cum am spus, în această viață, încercarea aceasta a bolii. Și a avea răbdare în această încercare înseamnă să ne comportăm ca și Iov. Să primim cu smerenie suferința și să nu păcătuim cu vorba împotriva lui Dumnezeu, să nu ne revoltăm împotriva lui Dumnezeu. Dar atunci ce facem cu recomandarea din Iacov, capitolul 5, versetele 14, 15 și 16? Iacov le spune așa, fraților. Este vreunul printre voi bolnav? Să cheme prezbiterii bisericii să se roage pentru el. După ce îl vor unge cu un de lemn în numele Domnului. Rugăciunea făcută cu credință va mântui pe cel bolnav. Și Domnul va însănătoci. Și dacă a făcut păcate, îi vor fi iertate. Mărturisiți-vă unii altora păcatele și rugați-vă unii pentru alții ca să fiți vindecați. Mare putere are rugăciunea fierbinte a celui neprihănit. Așadar, aici, Sfântul Apostol Iacov ne recomandă mărturisirea păcatelor ca metodă de vindecare a trupului. Deci, deducem că păcatul poate să aducă boală în trup. Un pastor misionar american, pe nume Stanley Jones, a scris o carte care se numește Viața din abundență. Și în această carte, el face un studiu. În urma acestui studiu realizează că aproximativ jumătate, 50% din bolile de care noi oamenii suferim sunt datorate păcatelor. Mânie, curvie, resentimente, îngrijorare, necredință, lăcomie și așa mai departe. Tot acest Stanley Jones povestește în cartea sa cum i-a luat interviu unui renumit medic creștin. Și Stanley Jones îi pune întrebarea acestui medic și zice: privind la atâția virus și la atâția boli existente, nu vă întrebați cum de mai există oameni sănătoși? La care medicul i-a răspuns: privind la toate mecanismele de autoapărare împotriva bolilor pe care le-a așezat Dumnezeu în trupul uman, mă întreb cum de mai există oameni bolnavi. Deci trupul nostru este conceput și programat de către Dumnezeu să se vindece. Minunea asta a vindecării, care noi o interpretăm ca o minune, Dumnezeu a gândit-o și a dorit-o pentru noi să facă parte din cotidianul vieții noastre, din obișnuința vieții noastre. Și totuși nu se întâmplă asta. De ce? Fiindcă păcatul din noi, de cele mai multe ori, anulează acest mecanism de autoapărare. Face ineficient, practic, sistemul nostru de autoapărare împotriva bolilor. Așadar, textul pe care l-am citat din Iacov mai înainte ne îndeamnă să verificăm dacă nu cumva boala de care suferim se datorează sau face parte din acele 50% care se datorează păcatului. În acest caz, pocăința va duce la vindecarea trupească. Dar, fără o pocăință reală și sinceră, să știți că putem să facem tot felul de rugăciuni
să postim, să ne ducem pe la biserici și pe la mănăstiri, să plătim preoți, să se roage pentru noi. Fără pocăința noastră reală și sinceră și puternică și definitivă, toate vor avea rezultat zero. Stau și mă întreb atunci pe mine, în primul rând, și aș vrea ca această întrebare să fie adresată și frăților voastre. Oare am ajuns noi să înțelegem cu adevărat că suferința este de fapt un instrument în mâna lui Dumnezeu? Că prin suferință Dumnezeu ne încearcă credința și răbdarea. Ne învață să fim biruitori, să fim învingători. Ca să putem să-L slăvim cu și mai multă râvnă, cu și mai multă putere. Ne învață să fim cu adevărat copii al lui Dumnezeu. În loc de concluzie, dragii mei frați, aș vrea să mai citesc încă o dată versetele 2, 3 și 4 din capitolul 1 din Epistola Sfântului Apostol Iacov. Frații mei, să priviți ca o mare bucurie când treceți prin felurite încercări. Ca unii care știți că încercarea credinței voastre lucrează răbdare. Dar răbdarea trebuie să-și facă desăvârșit lucrarea ca să fiți desăvârșiți, întregi și să nu duceți lipsă de nimic. Amin. Toți împreună, toți pentru Hristos.